Drăgușin, Stanciu, astăzi îi avem alături de noi pe cei 3 belgieni care și-au luat bătaie pe FIFA. Aha, vor și bătaie fizică, aparent. Bă, să fie clar, pe grasul ăla de Lukaku îl iei tu, Drăgușine. Cine-i mă gras, fraiere? Lasă să vezi ce te umflu. Calmează-te, Lukaku. Ei secret bun că ne-au bătut pe FIFA, dar au uitat ce s-a întâmplat la Euro pe teren. Ha, ce drecu sunt cu pantalonii ăia, bă. Nu știu cu aia, cred că sunt al lui Lukaku, haha. O să vezi tu ce-ți fac. Gata, bă, nu știu ce drecu le-a plăcut la lume așa mult la voi, dar videoclipul cu FIFA a făcut peste 100.000 de vizionări. Mergeți și uitați-vă la el dacă încă nu l-ați văzut. Ușor, Stanciule, poate te accidentezi. Comane, tu te întrebi de ce ai făcut atâtea vizionări. Nu e cam clar că toți au vrut să-l vadă pe cel mai bun mijlocaș din lume cum bate România. Nu v-am bătut, dar vă batem acum la wrestling. Băi, ia mai taci că vorbești cam mult. Să intre șeful. Ha, ce ochelari are. Și ție ți-ar trebui niște ochelari. Poate așa nu mai stai în offside. Asta, Comane. Bă, mă, tidocule, nu mai râde când se face mișto de mine, că ne supărăm. Scuze, frate. Hai, Drăgușine, intră și tu că de-abia aștept să-i bat, mai ales pe Mickey Mouse ăla. Da, bă, băieții știu bătaie că au mai luat. De la noi și de la Olanda, Ha, bună asta, Kevin. Și o să-și ia și cu Cipru, ha. Sugezi, mă, de prieteni fălși. De ce nu râdeți la glumele mele, mă? Fă și tu o glumă ca lumea dacă tot faci. În grupa asta din Nations League câștigăm toate meciurile, te asigur eu. Priviți Dragonul. Bă, dacă moșul ăla mă băga contra slabii ăia de Lituania, dădeam 100% mai multe goluri ca Cheliosul ăla de Mitriță. Hai că dădeai dacă e ceva. Dragonul României, ha. Wow, ce tricou mișto. Bă, băieți, sper că v-ați luat tricourile cu Belgia, nu? Băi, de-a mea. Nu, mă? Parcă l-am luat, vedem imediat. Haideți, bă, odată africanilor. Ha. Futuți gâtul, mătii, ce e cu echipamentul ăsta? Și ce drecu e cu pielea ta? Chiar zici că ești african. Îmi bag că am stat prea mult la solar. Și echipamentul cu Belgia, nu știu unde e. Vai de capul meu cu aia, cică belgian, eu văd direct un senegalez, ești nebun. Uitați aici prezență, bă. Așa să vine îmbrăcat, prostule. Sper că tu, Lukaku, n-ai fost la fel de prost. Nu, stai liniștită. Ha. Bă, De Bruyne, dar de ce pe spate scrie 17 și pe față 7? Ha, ce prost e. Nu o să-mi bag p***a în ăla care a greșit, că doar nu eu îmi fac tricourile. Bă, da, ce brațe mari ai, nebunule. Uite, așa îi dau lui ăla care a greșit numărul pișamaș pe el. Ha. Mamă, bă, să-mi bag coaie, am luat tricoul de la Roma. Exact ce ziceam, și tu ești la fel de prost ca Ce să Docu, fac? trebuie să le Alo, confunzi, bă, Ia mai mă du-te în lași. pula mea de Hai, măi, fraier, tăceți că ce mă sunteți faci amândoi prost. doi. Mai tăceți în mea de proști, că nu sunteți la voi pe canal, că luați toți 3 kick acum. Ha, adevărat. Gura toți 3, că și cu tricoul Belgiei și fără tot vă luați bătaie. Doamne băgată, hai să ne liniștim și să fim o echipă, să-i batem pe românii ăștia. Da, adevărat. Hai că încep piticii. Taci coadă de cal. Stai liniștit, Stanciule, nu o să te bat așa tare. Băgămiaș. Ha, bravo, Stanciule, arată-i puterea românului. Regele, au... Ce rege, mă, ia tace și înghite. Hai să-mi bag, asta a durut. Ia înghite tu pumnul ăsta, fraiere, băgămiaș. Bravo, Docule. Ha, îl rup cu bătaia. Când poți, Stanciule, bate palma și mă ocup eu de piticul ăsta. Stai liniștit. Fraiere, ai crampoane pișamaș pe tine. Ha, zici că sunt ghetele lupele. Exact de astea poartă și Coman în meciuri. Crezi că dacă ai papuci vechi îl impresionezi pe Lucescu și te bagă? Bă, cam asta a fost intenția. Hai, bate palma, Stanciule. Da, bate palmă ca o ce ești fraiere. Dă-i mă, ta, fraiere. Băi, Ia noapte bună și ție, mă. Ha, sunt prea bun. Bă, Stanciule, pe canalul ăsta nu există reguli, poți vorbi cum vrei tu, dar fără înjurături de mamă, bă, prostule, de câte ori să mai repet. Da, bine, taci, nu mai zic acum să vezi ce îl rup pe fraier. Vai de capul meu, Docule, mi-a părut bine să te cunosc. Nu, Să-mi bag, mi-am rupt și eu cu ru. Bine că au sărit ăsta, că dacă săream eu popa îi cânta. Ce ai, mă, la toți ne cânta că rupeai ringul drecu? Hai că eu m-am plictisit să-l bat pe ăsta. Bă, tot comentați de greutatea mea, dar eu doar am oase mari, în rest sunt pachet de mușchi, așa că tăceți odată că mă enervați deja. Ha, auzi la el pachet de mușchi. Poate eu sunt. Aleluia, intru și eu în sfârșit. Unde fugi, mă, stai să vezi cum dau șut la poartă. Bum, ha, direct vinclu era, ești nebun. Vezi, Comane, că vine. Bum, exact ca un ninja te-am făcut. Și bum, noapte bună, acum poți să visezi cum era să o bateți pe Franța în euro. Da, ce frumos ar fi fost, bă, păcat că nu ne-am luat 3-0, ha, ia fraiere de aici. Ha, bravo, Kevine. Nu mai da, bă, ce mă doare țeapă, fraiere. Bă, ce drecu. Bă, de când e Coman în Qatar a învățat niște manevre evazive. Bravo, frate. Ha, stai să vezi manevra asta, se numește Neymar. Adică ce, mă, îl bagi în spital? Ha, bună asta, Docule, dar nu. O să-l fac să se arunce mai ceva ca Neymar când cerea penalti din 5 în 5 secunde. Ha, ce bine că... Fără faulturi. Ai bălit, Kevin. Hai să-mi bag, ha, faină schema Neymar. Hai, Drăgușine, în rândul tău. Ha, fix cu document, n-am ce să bat din asta. Noapte bună. Mamă, bă, stai să vezi ce ți fac când intru. Stai, mă, jos. Lukaku de-abia aștept să o dăm parte în parte. Unde fugi, fraiere, bă, ce drecu, atunci îl rup pe la caca, ha. Fica tu. Ha, Lukaku,
dracu nici măcar n-a intrat în ring și tot și-a luat cea mai multă bătaie. Ha, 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 ha. Docule, ți-am explicat ceva în rasa mătii de pitic prost. Tu chiar vrei belele cu mine? Nu. Ca să-ți demonstrez o să-l bat pe fraierul ăsta acum. Așa, dă și din partea mea că dacă intru eu în ring îl tund chel. Atâta îți trebuie că te desumflu, fraiere. Ia taci-mă și privește schema asta, Luca, cu pumnul ăsta este dedicat pentru tine. Ce pum să dai tu, fraiere? Ia vină încoa. Ai, m-a durut pe mine. Ha, ce i-ai dat-o, bravo, docule. Bă, dar bate palma și cu mine în pula mea de prost că mă plictisesc deja. Da, dar imediat stai să-i aplic lui coadă de cal o schemă învățată de la fratele meu Haaland. Ce dracu i-ai făcut, mă? Hai, Drăgușine, sus și bate palma să-l bat pe fraierul ăsta. Intră grasul ăsta, lasă că stau bine și aici, Ha. În sfârșit intră regele, nu uitați, când jucam cu Zlatan m-a învățat niște scheme de kung fu, să vedeți ce vă bat. Bă, fraiere, dragonul României are bătaia vieții. V-ați prins, unii au școala vieții. Eu am bătaia vieții. În fine, n-a râs nimeni, îmi bag Ha, ai glume de căcat, ce să-ți fac. Cine vorbea? Suși Hai, Drăgușine, nu te lăsa bătut de bărbosul ăsta. Ha, drăgușine, te voi face să fii un dragon la pro. Aoleu, nu, te rog, nu. Nu mai Bravo, băga Luca. microfonul în gură în mea. Ia dă și în mine, grasule. Desigur, fraiere, Ce ți-a pățit. Forfecă, bum! Să-mi bag Ce la fraiere. Bă, ce ai avut, mă, cu Stanciu, obezule? Bă, dar cum a dat ăsta foarfecă fără să rupă ringul? Bă, mai terminați drept o dată cu glumele astea. Nu sunt așa de gras. Mă scuzați, m-am enervat puțin. Coaie schema asta 100% ai învățat-o de la Zlatan. Bă, gata, bă, cu glumele astea, cine știe, poate după trece la nivelul următor și ne mănâncă, hai să-mi Au, bag. asta a durut. Coaileu, ce ți-a dat o comane să moară Camila lui Ronaldo? Se pare că mi-ai mâncat mie piciorul comane. Ia stai jos, blondule. Bum, ai Ah, avut și dinți, măsaua. Ia să bag un dans. Să-mi bag la în dansul tău până și Neymar dansează mai fain. Apropo, după picioarele astea în gură, ți-aș recomanda să te duci să-ți pui niște Băi, plombe. ataci, fraiere, bă, puteai să zici că sunt slab la fotbal, puteai să zici de Steaua că e slabă, dar ai zis că dansezi nașpa, acum o să o plătești, fraiere. Nasu, țeapă fraiere, am scos-o mai ceva ca Ederson. Taci în mea. Nu prea am auzit, zi mai de aproape. Taci în pua! Eu știam că Kevin poate doar să dea asisturi și să plângă că nu îl lasă nimeni să vorbească, dar aparent nu. Bă, Drăgușine, ești bine acolo? Da, mă, e bine, stai liniștit, nu mai ții minte că și la nunta lui Drăguș la fel să te ia după 20 de șaturi. Dă, bă, palma, hai, bă, bravo, mă, ai belit. Cu mine ce mea ai avut, pletosule. Uai să-mi bag cum drecu ai ratat așa ceva? A belit Aoleu, Ciucanu. nu. Coaie, câtă forță să ai să-l ridici pe ăsta. Trebuie doar să fii dragonul României. Țin. Așa strigă oamenii când văd un rege. Strigau de 10 ori mai mult când am dat Eurogolul contra Ucraina, deci eu sunt regele coadă de cal. Bă, cum s-a trezit ăsta? Doar mă odihneam puțin. Bă, ia lasă-l pe Drăgușin în pace, mă. Uai, ți-a spart fața în tine. Nu, am avut și Drăgușin. Uitați-vă la el, e somnambul așa, stânciule, de futuri. Mamă, ce te-a jucat în palme, Lucacule? Bă, Drăgușine, trezirea, somnambulul Drecu. Lasă-l în mea pe mâncătorul ăla de sushi. I-a dat restart din fabrică Lukaku lui Drăgușin, la fel și Stanciul lui Lukaku. Sau nu, ești mort coadă de cal. Bum, victoria va fi de partea noastră. Eu nu prea cred. Bă, Mickey stai Mouse. acasă în pită, mătii. Pișămaș pe tine de hoț. Stai că-l arunc eu pe fraierul ăsta. Arunc-o și pe asta, Nici pe teren nu aleargă așa de repede. Bă, fraților, cât timp ăștia se bat, o să vă rog să mergeți să dați un follow pe contul nostru de TikTok. Mamă, stați puțin că cred că Drăgușin o să moară. A sărit ca prostul. Prost ești În tu, fine, fraiere. taci în mea, deci dați-ne follow pe TikTok ca să facem și noi 10.000 de urmăritori. Link în descriere. Mamă, ce pum ți-am băgat să mor eu. Sincer, îmi era dor să apar în clipurile voastre. Toți mă iubesc pe mine, de aia au fost 100.000 de vizionări, nu din cauza belgenilor ăștia. Hai că da, mă, noi trei suntem de 10 ori mai cunoscuți. Ia taci, mă, grasul. Tu ce vrei, mă, mamă, ți-am spart năsoiul, sunt prea bun. Abăgămiaș. Ia să-ți aplic ultimatul. Ultimata, nu? Bum, ai avut și ficat, Bă, fraiere, tu chiar crezi că mă poți bate pe mine? Așa cum ne rupe. Și acum ultima Și cred că am belit-o. Aoleu, nu e bine. Bravo, mă. Gata, nu mai au nicio șansă. Pune-l, bă, odată la pin. stai liniștit că oricum nu mai au nicio șansă. Hopa! Bă, ce drecu, bă, ați plătit arbitrul băgămioș pe voi de slabi. Mai se bagă și grasul ăsta. Tu ți arbitru, Mătia, vino mă încoa. Pișamaș pe voi nu doar în fotbal furați, și în wrestling hoții drecu. Eu, ca capitan al României,
Nu pot accepta că suntem iară furați, așa că o să vă bat mai ceva cum a bătut-o Bayern pe Dinamo Zagreb. Ia-ți zborul și tu, haha, bun, am rămas doar noi doi, Lucacule. Piruetă și bum, ha-ha-ha, de un pumn a fost nevoie ca să te fac să visezi. Hai, Stanciule, știm că poți, nu contează că e cu 100 de kg mai mare, tot slab e. Ha, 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 e ca și cum ai zice că Algarafa bate Manchester City. Ha, bună asta? Taci-mă de prună. Ha-ha-ha, uitați-vă la el cum fuge, a băgămiaș. Ha, și acum criticală. Spatele. Ha-ha-ha, ai ratat mai ceva cum am ratat eu contra Slovacia. Bag Bun, hai Lukaku puțin sus, vreau să-ți arăt o schemă. Ha, și prietenii lui sfărăi acolo jos, e șansa ta, capitane. Bă, eu glumeam, bă, cu tine, să știi, poți să zici că sunt gras cât vrei, Pune-l la pin repede. Bă, ce drecu. Nu, aoleu, ăsta pierde coaie. Rezistă Lucacule. Avem nu stâlp în ring, bag treceți de coaie. el. Victorie, echipa România e în ring. Ale, victorie. Au început idioții ăștia. Nu-i mai suport. Ring. Cântă în p***a mea deodată cu noi, drăgușine. Aha,